Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima săptămână a lunii iunie, mai precis perioada cuprinsă între 1 până pe 7 iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă sprijiniți și vă aduceți, ca să spun așa, ne arătați apreciere prin intermediul comentariilor, gesturilor de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Bun, și avem a dori, eu vreau. Avem un ciclu solar, numărul 7, al 7-lea ciclu solar. Interesantă energie pentru voi, dragilor. Este o energie care ne vorbește de voință, de determinare, de direcție. Se pare că voi aveți o voință foarte puternică, aveți capacitatea asta de a influența efectiv direcția propriei voastre vieți. Voi nu sunteți conduși doar de către destin. Voi sunteți conduși în mare parte de alegerile, de intențiile voastre, mai ales atunci când vă concentrați asupra unui obiectiv. Da? E o perioadă de acțiune. Dar tocmai de aceea eu cred că de multe ori e nevoie și de odihnă, pentru că nu mereu voi puteți funcționa la intensitate maximă, în permanență, da? E posibil, trebuie să alternați cumva între această intensitate pe care o aveți și acele momente de pauză, de odihnă. Da? Să nu vă epuizați. Nu ignorați nevoia de odihnă, dragilor. E o lipsă de echilibru între efort și pauză. Și e posibil ca în această săptămână să resimțiți acest lucru și este bine că sunteți hotărâți, este bine că aveți această energie pe care puține zodii o au, dar totuși este bine să nu uitați că vă puteți supra-solicita sau epuiza complet, iar lucrul ăsta poate să vă aducă și ceva probleme. Da? E ca o baterie care o duci la maxim și care la un moment dat se epuizează de tot, de nici nu mai poți încărca. Cam așa. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 1-7 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Un rege de cupe, un as de bâte, nebunul, un cavaler de cupe și aici avem surpriza. Am revenit pentru că mi se terminase lumânăriga. Bun, haideți să le și clarificăm. Și să vedem. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, săptămâna 1-7 iunie, regele de cupe. Clarificăm asul de... Sunt prea multe, din păcate. Haideți să vedem încă o dată. Clarificăm asul de bâte, te rog. Nu cred. Ia că le las eu așa, să vedem de ce e așa important. Clarificăm nebunul, te rog.
Clarificăm cavalerul de cupe. Mă, dar ce e așa de multe de făcut aici, de spus? Clarificăm surpriza săptămânii, te rog. Aici avem o singură carte. Bun. Haideți să începem cu partea asta a muncii. Avem un rege de cupe. Dragilor, ce-ți rege cu siguranță? Sunteți voi, sunteți destul de diplomați la locul de muncă și mai ales dacă sunteți și pe postură de șefie, să spunem așa, cu atât mai mult veți conduceți așa, ca să spunem, cu calm, cu înțelepciune. Voi sunteți cei care soluționați poate anumite conflicte la locul de muncă. Dacă nu, per general, așa, cam aceeași energie se menține, o diplomație în felul în care soluționați, conciliați tot felul de tensiuni, poate la locul de muncă sau dacă aveți de luat ceva decizii pe cariera voastră profesională, deciziile voastre vor fi unele foarte echilibrate, ghidate foarte mult de intuiție, dar și de rațiune și asta e un lucru important. De ce faceți acest lucru? Pentru că avem un 4 de cupe, un 4 de monede și un cavaler de monede. Aveți un interes financiar, mulți dintre voi. Vreți o anumită stabilitate și atunci acțiunea voastră vis-a-vis de șef, de colaboratori, de colegii voștri va fi una destul de diplomată. De ce? Poate că aveți un venit fix care vă dă o anumită stabilitate, aveți un plan în mintea voastră care voi vedeți că merge într-o direcție bună, încet, e adevărat, dar bună, chiar dacă cu acest 4 de cupe aș spune că este cum să zic eu, începeți oarecum să analizați un pic mai bine acest proiect, acest plan pe care îl aveți, această colaborare care se pare că, nu știu, ori vă plictisește, ori vi se pare că așteptați prea mult, ceva vă insatisface aici, vă nemulțumește un picuț, dar chiar și așa voi acționați foarte diplomat pentru că vă cunoașteți categoric interesul. Aici e interesant. Ia uite ce avem aici. Cred că niciodată nu mai ești așa multe, 2, 4, 8 cărți, uf. Avem un as de bâte pe partea banilor. Acest as de bâte, dragilor, îmi spune că e posibil un venit, să vă vină un venit sau o colaborare care vouă să vă aducă niște bănuți. Care e istoria acestei oferte atât de importante? E ceva pentru care voi v-ați zbătut, v-ați făcut tot felul de gânduri, v-ați luptat, chiar ați trecut prin niște piedici. E adevărat că, paradoxal, ceva din trecutul vostru, o ofertă, o situație financiară din trecut a revenit în viața voastră și a trebuit, vreți, nu vreți, să o țineți un pic în echilibru. V-a dat ceva de furcă, ați avut și stări de nesomn, stări de agitație, unii dintre voi chiar ați apelat la partea divinității pentru a rezolva poate o situație financiară, un contract financiar, cam tot ce ține de partea asta a finanțelor. Și o veste bună în sfârșit a venit care practic a alungat toată această stare de stres și de nopți nedormite cu acest paș de bâte care a dus acest as de bâte. O veste destul de bună și care, așa cum am mai spus, lucrurile se pare că nu au fost tocmai așa cum ați fi crezut voi. Poate voi vedeați situația destul de mai gravă decât era. Dar nu v-ați lăsat. Se pare că ați fost perseverenți cu acest 7 de bâte. Ați și fost pe o poziție de putere, să zicem că ați avut ori resurse, ori de unde. Și ideea asta cu trecutul și cu oferta asta din trecut, care pe voi v-a făcut să, nu știu, ori că ați primit vreun posibil câștig sau un sprijin financiar din trecut, dintr-un proiect din trecut, dintr-o investiție pe care voi ați început-o cu ceva timp în urmă și care parcă au început așa, să aducă mici beneficii. Da?
Sau poate pur și simplu, dat fiind că avem moderația și Marele Preot lângă, a fost și ceva legat de divinitate, legat de echilibrul ăsta de care avem nevoie de multe ori în viața noastră. Ținând cont că moderația o reprezintă zodia Săgetător și implicit planeta Jupiter, se pare că lucrurile încep să se așeze bine și la voi pe parte financiară. Iar acest 9 de spade dispare pur și simplu toate acele griji cu acest paș de bâte care îmi vorbește de un posibil venit dintr-un proiect pe care voi l-ați început, pe care voi l-ați sau ați făcut un experiment posibil financiar, poate că ați început propria voastră afacere și vindeți primele produse făcute de voi sau vă lansați online sau explorați o idee care chiar poate să vă aducă un câștig pe termen nu numai scurt, chiar și mediu, aș spune, iar dat fiind că avem și asul de bâte aici, eu aș spune că este într-adevăr un venit din ceva care, sau o colaborare importantă care vine la voi și în sfârșit reușiți ori să găsiți o soluție total neobișnuită la problema voastră, dar pur și simplu veți face bănuți. Dar e un moment foarte potrivit, o săptămână foarte potrivită ca voi să faceți investiții mici cu idei creative, dar foarte benefice pentru voi, nu numai sume de bani. Haideți să vedem cei care sunteți într-un cuplu. Aici avem nebunul. Ia să vedem nebunul pe lângă cine e, pe lângă un 8 de bâte. Să știți că la voi, dragilor, relația voastră este într-o fază de maturizare. De maturizare, nu știu dacă perechile voastre au legătură cu zodii de Pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau de ce nu, Vărsător. Unul dintre voi intră în acest proces de maturizare. Aș spune că și intră într-o manieră, să spunem așa, foarte dinamică. Vine un eveniment total neașteptat sau o veste care vă schimbă ritmul relației. Ori că primiți voi un răspuns, o invitație, ori vreun musafir din familie. Cert este că la voi relația în sine intră într-o fază mult mai stabilă, mult mai sigură. Poate că ajungeți de comun acord, uite, hai să strângem bănuți, să, nu știu, ne cumpărăm ceva ce avem nevoie. Sau vine o altă energie mai în vârstă care, cu treiul ăsta de bâte, aș spune că vine ca un fel de sprijin, vă ajută să creșteți cumva împreună. Dacă nu este o altă energie, atunci vorbim de ceva comun. Ceva comun, ceva ce vă place la amândoi. Și atunci parcă de aici de fapt începe maturizarea relației voastre sau unul dintre voi cel puțin începe oarecum să se mai maturizeze, să-și dea seama că puteți să faceți lucruri împreună, că aveți lucruri în comun, veleități în comun, principii comune. Poate că sunteți și mai nebunatici, da? Și vine așa, un aer proaspăt în relația voastră, da? Că faceți, nu știu, vreo excursie scurtă, vreo surpriză, vreo activitate neobișnuită. În general, comunicarea dintre voi, dragilor, este destul de sinceră și spontană. Da? Iar în felul acesta, cu această comunicare, puteți afla unul despre celălalt, ce simte celălalt, ce își dorește celălalt, ce vrea. Așa că nu e o energie rea. E chiar, aș spune, merge în direcția care trebuie. Cei singurei avem un cavaler de cupe provocat de carul, 6 de monede, un paș de cupe și un 10 de spade. Dragilor,
Nu știu dacă, probabil că unii dintre voi ați trecut printr-o perioadă nu tocmai ok. Ați fost dezamăgiți profund de cineva tânăr, posibil, nu știu dacă tot din zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, la fel ca și voi. Dar aici a fost clar, a fost o dezamăgire. O dezamăgire și eu aș spune, ați încheiat o relație și v-ați dat seama că până la urmă trebuie să mergeți înainte. V-ați dat seama ce nu funcționează în viața voastră sentimentală și ați fost deschiși către ceva nou, după ce v-ați învățat lecția. Avem acest 6 de monede și carul. Un 6 de monede în viața asta sentimentală pentru voi, cei singuri, aș spune că chiar ați primit un anumit sprijin sau o anumită atenție din partea unor anumite persoane. Poate chiar cineva v-a oferit un ajutor, v-a arătat niște gesturi de afecțiune, a fost acolo lângă voi când voi ați avut nevoie sau pur și simplu poate ați avut mici întâlniri plăcute cu alte persoane. Cu alte persoane care au avut așa o energie bună pentru voi. A fost ceva karmic. A fost acolo persoane când voi aveați cea mai mare nevoie. Pe de altă parte avem carul, zodia Rac. Și aici tot zodii de apă avem. Puteți fi voi, poate să fie altcineva, dar aici e cineva foarte hotărât. Cineva foarte hotărât care vrea chiar să facă ceva la propriu, să acționeze activ, da? Pentru poate a vă cunoaște mai bine, pentru a construi o anumită legătură reală. Așa că ori voi veți face o propunere, ori voi veți primi o propunere. Poate să aveți parte, nu știu, de vreo întâlnire romantică, de o propunere emoțională, așa. E o posibilitate și de flirt, de conexiune prin cineva posibil, dar să știți că are gesturi sincere. Chiar poate ori primiți o invitație, cum am mai spus, la o întâlnire romantică, ori vă dă așa un impuls pozitiv. Vă face să vă deschideți acolo inimioara. Cineva care posibil, nu e obligatoriu, chiar să primiți o vizită, să plecați undeva, poate cu un automobil, cu un mijloc de transport, de ce nu? Surpriza voastră, dragilor, vine cu un 3 de cupe și magicianul, interesant, nu? Ei, surpriza voastră este legată de putere personală, de inițiativă, de cât de creativi sunteți și de cum vă manifestați ideile. Lucru care va duce la acest 3 de cupe, un 3 de cupe care aș zice că va duce bucurie, va duce o celebrare, un prilej chiar de sărbătoare, aș spune. Voi veți ști cum să vă canalizați, să spunem așa, energia în așa fel încât ceva să vă iasă, să aveți un motiv de bucurie, că poate să fie pe orice plan. Asta e surpriza săptămânii, un motiv de bucurie prin felul în care voi vă folosiți ceea ce știți voi să faceți mai bine. Nu știu, poate că în general merge foarte mult pe comunicare, felul în care voi comunicați, cum folosiți cuvintele, felul în care vă exprimați, vă faceți înțeleși, vă poate aduce chiar un motiv de celebrare cu prietenii, cu familia, cu cei dragi vouă. Haideți să vedem care e mesajul florilor pentru voi, dragilor din Scorpion, în această săptămână și avem: eliberează-te de anxietate. Uite cum merge mână în mână cu energia principală, da? Unde am spus că voi sunteți focoși, sunteți hotărâți, plecați la luptă cu de-a întregul, dar eliberați-vă și de ce se strânge, ce acumulați negativ. Avem lavanda, vai, mie îmi place maxim lavanda și ca miros și ca floare în sine și spune așa: calmează-ți nervii și
ai putea să auzi vocea îngerilor. Aveți nevoie de liniște, dragilor, așa cum bine am văzut și din energia generală, voi chiar aveți nevoie să vă dați seama că sunt momente în care trebuie să vă calmați, trebuie să vă liniștiți. Și uite că tot vorbeam de lavandă, sunt niște săruri cu miros de lavandă sau uleiuri cu miros de lavandă care calmează spiritul și sistemul nervos și este ceva de care voi chiar aveți nevoie în această săptămână, să o lăsați un pic mai moale și să vă faceți timp să vă odihniți. Și când spun să vă odihniți, nu mă refer doar la partea fizică, mă refer la partea mentală, că la voi acolo e problema, la partea mentală. Voi dacă nu sunteți bine din punct de vedere interior, mental, vă afectează chiar și fizic. Așa că găsiți-vă timp în această săptămână, dragilor, chiar puteți lua contact cu această floare minunată care miroase superb, lavanda, și care de obicei cam există pe toate drumurile, cel puțin aici la mine în Spania este o plantă omniprezentă în multe produse, și încercați să vă relaxați. Pur și simplu acasă la voi, ascultând o muzică sau făcând, uite, o baie în, cum am mai spus, în sare cu aromă de lavandă sau, nu știu, în felul în care voi reușiți să vă liniștiți mental. Este un îndemn tare bun. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această primă săptămână de iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și de data aceasta și cu mare drag vă aștept și la lecturile viitoare, dar până atunci nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.